Despre meciul din această seară, s-a terminat prima repriză și mi s-a părut un joc dificil din cauza ceții, din cauza, de exemplu, la una dintre porți era ceață, dar eu sper să ne revenim în a doua repriză și să facem un joc mult mai bun. În prima repriză a fost doar o ceață chinuitoare, dar sper să revenim în joc și să facem un meci cât mai bun. Cred că asta așteaptă și suporterii României de la noi. Ne revedem după meci.